Pe 18 decembrie 2024, Aoyang Weiwei, o femeie singură de 38 de ani, a stârnit indignare la un eveniment de matrimoniale la Academia Wansong din Hangzhou. A șocat pe toată lumea cerând o zestre de 880.000 de yuani, aproximativ 121.000 de dolari, și a precizat că prețul ei va crește. Anul acesta este 880.000 de yuani, anul viitor va fi 1.000.000. Am 38 de ani anul acesta. Cineva a ironizat-o râzând. Mai așteaptă încă 10 ani. Până la 48 de ani ai putea cere 1.800.000, deoarece cu cât îmbătrânești, cu atât crește prețul zestrei. Ea a spus, anul viitor prețul zestrei mele va crește. Remarcile ei au stârnit ridicol pe scară largă. Un bărbat i-a oferit sarcastic 10 yuan, $1.40, ca răspuns. Dacă m-aș însura cu tine, cel mai mult aș oferi 10 yuan. Aoyang nu s-a reținut. Visezi, chiar dacă aș fi zidită în ciment, nu m-aș căsători cu tine. Un alt bărbat a spus, aș oferi 11 yuani. Aoyang a apărut frecvent în transmisiuni live, unde insista că prețul zestrei sale nu trebuie să scadă niciodată sub 800.000 de yuani, dar apoi a trebuit să-și scadă prețul zestrei. Ai avut mai mulți bărbați care te-au curtat pentru că ți-ai scăzut prețul zestrei de la 800.000 la 100.000 și l-ai schimbat cu o casă și o mașină în schimb? Nu, deloc. Chiar și atunci când am menționat prețul zestrei de 800.000, aveam deja o mulțime de bărbați în jurul meu. Serios, mesajele mele pe WeChat explodau și telefonul meu suna non-stop. Dacă mint, să mă fac câine. Lasă-mă să-ți spun de ce mi-am redus cererea. Am realizat că majoritatea oamenilor nu acceptă 800.000 ca fond de naștere după căsătorie. Ei cred că 800.000 este prea mult, dar cumva sunt de acord cu ideea de a cere o casă și o mașină. Dar o casă și o mașină costă mult mai mult decât 800.000 de yuani. Exact. A avea o casă și o mașină este mult mai scump. O casă în Hangzhou costă cel puțin 4 milioane de yuani, nu-i așa? Nu. Este în jur de 2 milioane. Dar 2 milioane este totuși mult mai mult decât 800.000, nu-i așa? Deci cererea ta a crescut de fapt. Desigur, așa atrag atenția. Dacă nu cer o casă și o mașină, nimeni nici măcar nu se uită la mine. Vor crede că nu valorez nimic. Un internaut a spus, data trecută am crezut că până și 8 yuan era prea mult. Acum îți voi da doar 0,8. Nu este în regulă? Atunci du-te la țară și găsește pe cineva să te protejeze. Dar după o serie de eșecuri, a recunoscut în cele din urmă că în cuvintele dure exista un adevăr. Și a recunoscut public regretul. Sunt femeia care a cerut 800.000 yuani ca zestre. Îmi pare sincer rău acum. Mi-am mirosit șansele. Vreau să le spun tuturor, nu așteptați prea mult să vă căsătoriți. Scuzele ei sincere au înmuiat opinia publică. Comentariile s-au schimbat de la ridicol la sfaturi și încurajări. Nu este prea târziu. Fii mai practică. Reflectarea asupra greșelilor tale arată că ai o inimă bună. Dacă vrei cu adevărat să te căsătorești, nu plânge singură. Du-te și găsește pe cineva potrivit. Povestea lui Aoyang Weiwei este dură. Dar nu este doar despre o femeie care cere o zestre absurdă, dezvăluie ceva mult mai mare, o întreagă cultură în care căsătoria a devenit o tranzacție de afaceri. Prețurile zestrei în China cresc la niveluri care ar șoca majoritatea oamenilor. Și în timp ce unele femei se confruntă cu reacții publice pentru aceste cereri, altele duc lucrurile mult mai departe, ducând la consecințe legale reale. Un caz extrem, o studentă chineză de doctorat foarte educată, în Olanda, care a intrat în mari probleme după ce i-a cerut iubitului ei olandez 88.000 de euro. A început ca o poveste de dragoste dulce. O studentă chineză de doctorat, născută în 1999, a primit o bursă guvernamentală pentru a studia în Olanda. Fusese deja căsătorită odată în China și a primit o zestre de 660.000 de yuani, 88.000 de euro, de la familia fostului ei soț. Căsătoria a durat 4 ani. Acum, în timp ce își urma doctoratul, a întâlnit un bărbat olandez. Au început să se întâlnească, s-au mutat împreună și în curând ea a rămas însărcinată. Ar fi trebuit să fie un moment fericit. Dar apoi a adus în discuție prețul zestrei de 80 și 8.000 de euro. Pentru ea, acest lucru nu era neobișnuit. La urma urmei, i-a cerut fostului ei soț chinez aceeași sumă. Deci, de ce ar trebui să-și scadă așteptările pentru un partener străin? Dar pentru iubitul ei olandez era prea mult.
Zestrele nu sunt un lucru în cultura olandeză. În 2024, salariul mediu în Olanda este de 46.500 de euro. Imaginați-vă pe cineva cerându-vă atâția bani doar pentru a vă căsători. Așa că, iubitul a făcut ce ar face majoritatea europenilor. A chemat poliția, a suspectat că ea l-ar putea folosi pentru rezidență sau câștiguri financiare și a părăsit-o imediat. A fost în cele din urmă reținută timp de 6 luni. Cazul a stârnit indignare. Mulți i-au criticat acțiunile ca fiind jenante pentru China, acuzând-o că manipulează diferențele culturale în propriul ei beneficiu. Dar iată care este situația. Aceasta nu este doar greșeala unei persoane. Este o reflectare a unor probleme sociale mai mari în China. De ce sunt prețurile zestrei scăpate de sub control în China? Există un motiv pentru care prețurile zestrei în China au atins niveluri nebunești. De fapt, 3 motive și ele pătrund adânc în istoria, demografia și cultura țării. În primul rând, să vorbim despre dezechilibrul de gen care se datorează în întregime politicii copilului unic din China. Introdusă în 1979, a încurajat familiile, în special în zonele rurale, să aibă un singur copil. Și, deoarece fiii erau considerați moștenitori și viitori întreținători, multe familii au ales să aibă băieți cu orice preț. Rezultatul, o tragedie națională. Până în 2024, decalajul de gen a scăpat de sub control. China are acum cu 34 de milioane mai mulți bărbați decât femei. Asta înseamnă 34 de milioane de bărbați cu șanse mici sau deloc de a-și găsi o soție. O concurență atât de acerbă, prețurile zestrei au urcat vertiginos. Familiile cu fiice au început să trateze căsătoria ca pe o afacere, cerând sume uriașe de la viitorii miri. În unele regiuni, prețurile zestrei au atins $110.000, mult peste ceea ce majoritatea familiilor chineze își puteau permite. Un utilizator de internet a comentat: în provincia Jiangxi, prețul mediu al zestrei este de 380.000 de yuani, aproximativ $52.000 americani. Dar în locuri precum satul Lingang este mult mai rău. Potrivit South China Morning Post, prețul zestrei acolo variază între 700.000 și 800.000 de yuani, adică 97.000 până la $110.000. Acum comparați asta cu ceea ce câștigă majoritatea oamenilor de fapt. Al doilea, sărăcia ascunsă în spatele unor cifre mari. La prima vedere, statisticile privind veniturile din China par impresionante. Potrivit Statista, venitul mediu lunar în 2024 este de 41.000 de yuani, $5.600. Trading Economics raportează că venitul anual este de 122.000 de yuani și aspre $10.700. Dar adevărul este că aceste cifre mint. Ele fac o medie a veniturilor miliardarilor cu cele ale fermierilor, muncitorilor din fabrici și vânzătorilor ambulanți. Este ca și cum ai combina salariul lui Jeff Bezos cu cel al unui casier de la un magazin alimentar și ai numi o medie. Iată ce se întâmplă cu adevărat. În 2020, premierul de atunci al Chinei, Li Keqiang, a făcut o declarație șocantă. A recunoscut că există încă 600 de milioane de oameni care câștigă mai puțin de 1000 de yuani pe lună, $140. Gândiți-vă la asta, 600 de milioane de oameni. Asta înseamnă aproape 40% din populația Chinei care trăiește în sărăcie, incapabil chiar să închirieze o cameră într-un oraș de dimensiuni medii. Și numărul real ar putea fi mai aproape de 1 miliard. Acest lucru a devenit știre de primă pagină după ce Li Shunlei, economistul șef la Zhongtai Securities, a publicat un raport în ziua de Crăciun. Potrivit datelor sale, aproape 70% dintre cetățenii chinezi câștigă mai puțin de 2000 de yuani pe lună, $280. Hashtagul despre 960 și 4 de milioane de oameni care câștigă mai puțin de $280 a devenit rapid viral pe Weibo până când a fost cenzurat. Dar al treilea motiv este o schimbare culturală, materialismul și așteptările nerealiste. Societatea chineză modernă este obsedată de bogăție și statut. Pentru multe familii, căsătoria nu mai este despre dragoste, este o afacere. Prețul zestrei este un simbol al forței financiare a mirelui, dar pentru unii a devenit o modalitate de a-și etala bogăția. Există o poveste infamă care a circulat pe rețelele sociale chineze. Un bărbat a arătat cu mândrie 8 certificate de căsătorie și 9 certificate de divorț, nu pentru a-și împărtăși luptele personale, ci pentru a arăta cât de bogat este. Fiecare certificat simboliza o căsătorie care necesita plata unei zestre.
Totuși, el și-a putut permite de fiecare dată. Deși detaliile complete rămân neclare, mesajul a fost puternic și clar. Banii vorbesc mai tare decât dragostea în aceste uniuni. Și apoi există complexul prințesei. Un număr tot mai mare de femei, în special în orașe, cred că măritișul ar trebui să le îmbunătățească stilul de viață. Ele se așteaptă ca viitorii lor soți să le ofere o casă, o mașină și securitate financiară înainte de nuntă. În ochii lor, căsătoria nu este despre construirea unei vieți împreună. Este o recompensă pentru că s-au născut în familia potrivită. Și ce se întâmplă dacă măritișul eșuează? Acea zestre devine o plasă de siguranță pentru ele, o asigurare financiară pentru viitor. Dar această obsesie pentru bani are consecințe grave. Duce la căsătorii instabile. În acest videoclip, dacă un tânăr s-a căsătorit cu o femeie și a plătit o zestre de 388.000 de yuani, aproximativ 53.000 de dolari. Totuși, la doar 3 zile după nuntă, căsătoria s-a încheiat cu un divorț. Hotărâți să-și recupereze banii, tânărul și mama sa au mers să-și confrunte fosta soție și mama ei. În ciuda eforturilor lor, mama și fiica au rămas ferme, refuzând să returneze nici măcar un cent. Acest bărbat chinez de vârstă mijlocie își împărtășește părerea sinceră despre tradiția zestrei. Când fiica mea s-a căsătorit, nu am cerut zestre. Nu mă întreba de ce nu am luat-o. Întreabă-te de ce vrei să o iei. Cred cu tărie că nu este nevoie de o zestre pentru fiica mea. Pur și simplu, nu există niciun motiv pentru asta. Ce aș face cu zestrea? Gândiți-vă la asta. În primul rând, dacă aș accepta zestrea, mi-ar îmbunătăți calitatea vieții? Absolut nu. Îmi pot susține viața singur. Nu este ca și cum îmi oferă un munte de aur. Nu-i așa? Dacă este 100.000 de yuani sau 80.000 de yuani sau doar 10.000, m-ar face cu adevărat mai fericit sau mi-ar îmbunătăți semnificativ calitatea vieții? Absolut nu. Să facem un pas înapoi. Chiar dacă m-aș confrunta cu dificultăți financiare, mi-ar garanta această zestre o viață confortabilă pentru tot restul zilelor mele? Gândiți-vă la asta. Chiar și pentru familiile aflate în dificultate, înainte ca fiica voastră să se căsătorească. Încă reușiți să supraviețuiți, nu-i așa? Nu ați murit de foame, nu-i așa? Evident, încă puteți să vă descurcați. Chiar dacă primiți 100.000 de yuani sau 80.000 de yuani, cât de mare diferență ar face cu adevărat? În al doilea rând, cum ai apărea în ochii celorlalți? Ce ar crede ginerele meu despre mine? Mai important, ce ar crede despre fiica mea? Ar crede că a fost cumpărată cu bani? Asta ar degrada imediat demnitatea fiicei mele. De ce ai face ceva atât de prostesc pentru o sumă de bani care nici măcar nu este semnificativă? Ai pierde lucruri mult mai valoroase decât banii. Este o lovitură uriașă pentru demnitatea ei și îi dăunează profund viitorului. Pur și simplu nu merită. Ma Mongyan și Yao Chongcheng au luat parte la a doua nuntă colectivă cu zestre zero sau mică în orașul Fuyang în 2024. Mireasa ne-a împărtășit, când am vorbit despre căsătorie, partea mirelui a adus în discuție mai întâi zestrea. Tatăl meu a spus doar: nu este nevoie de o zestre, fie că este mică sau deloc. Ceea ce contează cel mai mult este ca mirele și familia sa să arate respect și sinceritate față de fiica mea. Și proaspeții căsătoriți pot face ceva chiar mai frumos, cum ar fi să lase puțin bani de buzunar pentru bătrâni. În cele din urmă, această abordare evidențiază cu adevărat ceea ce este cel mai important într-o căsătorie: respectul, sinceritatea și familia, în loc să se concentreze pe bani. Arată că dragostea și angajamentul sunt ceea ce contează cu adevărat și că tradițiile se pot schimba pentru a crea relații mai semnificative și mai respectuoase.